Salut și bine v-am găsit la al doilea episod din Smash Hit. Am văzut la acel episod n-a fost niciun like, adică nicio vizionare, că doar ieri am postat-o și n-am mulți abonați. Dar în fine, o să dăm de la început. Să vedem până unde vom ajunge acum. Și am văzut că e o problemă cu sunetul, deci stai să dau mai încet. Am auzit că e o problemă cu... scuzați-mă. Am văzut că e o problemă cu sunetul de la când apar ăștia. Am văzut că m-am uitat să pun video. Dar acum nu mai e. Acum se aude așa de clar. Sper că mobizenul ăsta filmează bine, că dacă nu... Cred că filmează bine. Da. Dacă vrei să vedeți celălalt episod, scrieți. Așa nu scrieți. Le vedeți și voi pe l-am nimerit. Așa. Au. Da, ce ziceam? Mi s-a mai întâmplat în realitate să dau cu capul de ușă? Mie da. Că eram amețit. Că venisem de afară. Că... Așa, v-am arătat în episodul. Cu ce face asta? V-am arătat în episodul trecut ce face aia. Abia aștept să ajung la nivelul ăla simplu. Aia de jos. Uite, nici nu vine în față și... Doamne! Un, doi, trei. Nu știu de ce eu nu vorbesc. Că sunt concentrat aici să nu mor. Că mi s-a mai întâmplat să dau cu capuri de ăștia care se învârziși că sunt macaroane. Așa. Și nivelul. Așa. M-am 20 de bine. Nu mai am bile. Mi-e frică. Mă mănâncă obrazul. Trebuie să mă scar până la urmă. Am ajuns până la nivelul 2. Și aveam un nivel. Cam de la început. Are un bine de acolo. În momentul de față, după cum vedeți acolo sus, am
36 de bine. Acum am 40. Deci, nu mai mă întreb. Deci, dacă mă întrebați dar de ce l-au vrut să vinde la asta? Că ăla vă dau ideale. Și vă dau 3 în plus, nu doar una. Da. Mie îmi place la jocul ăsta că reflectă bine. Reflectă, deci eu odată când jucam pe liber. Când am spart-o din asta, era să vină în față. Și mi-a venit. Bine că acum n-am mai dat cu capul de ușă. Ce troll. Așa. În momentul de față am 70 de bile, deci nu mai trebuie să mă fiu speriat. Dar nu știu de cine mai vorbesc, că fac un video și sunt răcit. Nu sunt răcit, dar... Da. Așa. Să-mi dau cu capul de aia 1, 3. Să sparg cu tăset. Doar de 2, dacă trece prin bun. Dar nu știu de ce am mai spart-o și pe aia. Mă laud că am 76 de bile. Sper să trec cât mai repede de nivelul ăsta. Că e rost. Acum a venit finalul. Da. Deci ați văzut care e faza cu jocul primul episod. Care este? Ce nivel e ăsta? Ce ăsta? Da, deci ăla care vine în față nu trebuie iar să le spargi. Dai una și treci și prin tine. Una. Nu, de data asta nu mai trecut, bă. Ce căcat. Ce căcat. Doamne, ce mi-a dat aia peste față. Nu. Dar sper să termin mai repede cu nivelile astea, că e deja disperat. Așa, nivelul bonus. La nivelul ăsta am ieșit cu 66. Vedeți? 79.
91, dacă fac 100 de... Dacă fac 100 de bine, eu mă împut. Deci eu mă împut dacă fac 100 de bine. Mai 4. Eram sigur că vine acolo. Păcat că n-am luat aia infinită. Una mai altă până aici. Dar se mișcă, zici că e Malcolm. Voldemort. Uite, 2 din ele bune. Nu, de-a mea n-a ajuns până aici cu atâtea bile, 100 de bile, party, concert. 107 de bile, Doamne. Ce-i cu triunghiul ăla? Habar n-aveam ce e. Ce-i cu triunghiul ăla? De fapt ăla nu-i triunghi, e romb. Ce-i cu rombul ăla? Vedeți ce bine reflectă. Vedeți? Nu am un prieten că jocul ăsta nu e așa de fan. Nu mai e fan. De fapt e destul de fan. Eu nu va moare niciodată. Iar un rom din ăla. Până acum. O, se rotește imaginea. Era bine, băieți. Se rotește imaginea. Nu e bine, băieți. Se rotește imaginea. What the fuck? Ce face? Doamne, ce mă concentrez că n-am mai ajuns până aici. Cum am trecut de aici. Ok. Dar cam atât a fost cu episodul de azi. Ne vedem data viitoare. Pa, pa!